Bună seara tuturor celor care vizionați acest video. Am să fac o etalare pentru săptămâna care urmează. O etalare în două variante. Am pregătit aici două pachete de cărți de tarot, așadar vă invit să alegeți una dintre cele două variante, varianta numărul 1, varianta numărul 2. Să vedem ce pot dezvolui cărțile de tarot pentru săptămâna care urmează. O citire intuitivă în cărțile de tarot, așadar o citire generală, intuitivă. Să vedem ce pot dezvălui cărțile care apar la varianta aleasă. Să încep cu primul pachet. Să vedem, se grăbește o reușită, aș putea să spun, o inițiativă de succes. Veți fi mai hotărâți, poate, în această săptămână, mai determinați să vă învingeți niște frici, temeri, să demonstrați că sunteți un lider, că știți să vă gestionați singur viața. Veți avea poate și de-a face cu un bărbat foarte puternic, foarte șarmant, foarte autoritar, o persoană care știe ce vrea, ce face, poate și mai încăpățânată, poate și mai orgolioasă, poate și o persoană sportivă sau, mă rog, o persoană foarte arătoasă, care se îngrijește de sănătatea sa, de sport, face sport, mișcare. Să vedem așadar cum va fi această săptămână. O săptămână cu petrecere, poate, cu niște reușite. Văd aici că puteți avea un sprijin, un ajutor, parte și din partea prietenilor, poate legat de o locuință, de o schimbare. Vă întâlniți cu niște prieteni, vă amintiți de vremurile bune, puteți avea un eveniment, poate un eveniment plăcut în familie, niște examene, poate că vă întâlniți și cu cei cu care dați niște examene sau pentru niște concursuri pe care le aveți în această săptămână. Haideți să vedem ce săptămână poate fi, cum poate fi această săptămână. Vedem ce săptămână poate fi. Wow, foarte interesantă. E o săptămână în care aveți niște dubii, dubii pe care vi le alungați, căutați să vă clarificați ceva. Cumva sunteți într-o confuzie, ceva vă va pune într-o dilemă, să zic așa, căutați niște soluții și le puteți găsi. Veți avea impresia, poate, sau aveți deja impresia asta în această săptămână că dansați pe sârmă sau că trebuie să dansați pe sârmă, dar să știți că veți putea, ca și cum ai o provocare în această săptămână, dacă poți să mergi pe sârmă. Și ai dubii, ai să zici, eu n-am mers în viața mea, nu cred că o să pot. Și ai să descoperi că poți, un miracol se poate petrece în această săptămână. Sau nevoia te învață, cumva aici, cumva te vei descurca, vei găsi o soluție, vei ști cumva să ieși într-un echilibru perfect, să-ți menții echilibru. S-ar putea să fie niște situații, orică vreo persoană care încearcă să te intimideze, orică vreo situație apare puțin așa care te sperie puțin, te pune puțin pe gânduri, dar vei găsi, nu te vei grăbi, poate vei găsi o strategie cea mai bună, soluția cea mai bună, îți vei clarifica ceva, poate veni și un conflict care îți dă niște dubii legate de o relație, legate de cineva, dar răbdarea cumva ți este pusă la încercare, aș putea să spun la această variantă. Dacă sunteți într-o relație de cuplu, s-ar putea cu partenerul să aveți niște bătălii, să zic așa, niște conflicte, niște discuții pe o chestiune care ține și de carieră, profesie, muncă, o rivalitate, să zic așa, cine conduce în familie sau în carieră. Care este rolul fiecăruia cumva aici, niciunul nu se lasă, dar câștigă cel care are dreptate, să zic așa. Cel care are într-adevăr aici cumva văd că vă veți respecta drepturile și să zic și libertățile, pentru că sunteți amândouă persoanele la fel care știți, vă știți puterea, vă știți rolul și vi-l luați în serios, dar mai sunt și discuții care pot apărea, ceva neînțelegeri, o rivalitate, poate că s-ar putea să mai își bage nasul cineva în discuțiile voastre, să zic așa, să mai arunce cu cât o vorbă și să vă stârnească cumva unul împotriva altuia, dar vă veți clarifica. Văd că aceste dubii care le aveți, aceste neînțelegeri, ele se pot clarifica și avea o săptămână cu pace și iubire, armonie, împăcare, să zic așa, care sunteți singuri,
Vă puteți cunoaște un suflet pereche, să știți, care poate veni chiar din o persoană care ați fost într-o altă viață. Vă deci o întâlnire karmică, o întâlnire de suflete pereche, o dragoste care se naște spontan, poate o persoană care, deci o iubire împărtășită. Dacă sunteți, poate de curând despărțiți, n-ar fi exclus și să vă caute cineva din trecut să se împace cu voi, să știți. Deci s-ar putea la unii dintre voi, poate că în această săptămână puteți fi cum ar veni într-o relație și să vă și supărați, să vă separați și după aceea să vă împăcați. E posibil acest lucru, deci conflictele vor fi trecute. Care sunteți singuri, singuri, fără niciun fel de trecut care să vi-l amintiți, să vi-l doriți, apare cineva neașteptat, dar s-ar putea să vă mai și întâlniți cu cineva din trecutul vostru pe neașteptate cu care ați avut o relație și să se nască din nou pasiunea. Cumva e această săptămână sub influența unei pasiuni, unei putere, unei puteri ale atracției fizice, dar și a luptă de orgolii aici cumva, poate că veți mai trece cu vederea unul altuia, așa veți echilibra, vă veți trece cu vederea unul altuia ceva din discuții și până la urmă apare, împăcarea oricum apare. E pentru că păreți suflete pereche, păreți destinați, deci chiar dacă sunteți în această săptămână într-o discuție cu partenerul, intrați într-o discuție cu partenerul, într-o rivalitate, vă veți împăca. Dacă, în schimb, sunteți singuri, apare dragostea. Apare dragostea care poate fi una nouă, dar ea vine cum ar veni în altă viață, de care voi poate nu vă aduceți aminte, dar ea poate fi o astfel de situație. Sau, pur și simplu, apare un fost și se naște din nou între voi pasiunea, cumva n-a murit, să zic așa, iubirea n-a murit și se reaprinde. Sănătatea la fel joacă un rol important, poate munca. Aici cumva văd că aveți niște dubii, discuțiile. Deci de ce vă creează vouă poate probleme pe sănătate? Pot fi discuțiile care le aveți, temerile, fricile acestea, nervii, stările nervoase, să zic așa, sau frustrările. Frustrarea îți creează un disconfort în organism. Îți împiedică ție, să zic așa, să mai te simți, nu te simți confortabil, dar vei depăși. Văd că primești sprijin, ajutor, clarifici, iei o decizie, nu te grăbești și învingi aceste temeri, discuțiile, ți la distanță, nu intri în conflicte. Pe profesie, carieră, ai niște întârzieri, poate, de aici pot veni și dubiile și la unii dintre voi pot veni dubiile și pentru că pe profesie de carieră cineva nu ți împărtășește opinia sau poate chiar cu partenerul, acum depinde. Nu ai aceeași opinie legată de profesie carieră cu partenerul, dar până la urmă tu conduci, văd aici ca doamnă cel puțin, ești la conducere. Ești, ai inițiative. Cam zis și aici din relații. Fiecare câștigă cine are dreptate, pentru că nu te poate împiedica cineva să-ți împlinești visele, nu? Fiecare are dreptul la propria sa, are propriul său, să decide pentru viața sa, pentru cariera sa, pentru sănătatea sa, pentru binele său. Așadar, această problemă, blocaj, ce poate întârziere, ce poate apărea, fie din cauza unui coleg, fie din cauza unei conjuncturi, fie din cauza unui partener, se depășește. Văd aici că veți avea succes reușită, în ciuda unor critici, poate, sau unor persoane care nu vă împărtășesc opiniile, sau pentru niște întârzieri care pot fi, se vede că aceste întârzieri, dacă ai răbdare, vor fi depășite cu bine și se merită, sau poate un sacrificiu vei face, faci o concesie. Ai niște dușmănii, într-adevăr, aici pot fi și legate de societate. Deci, problemele acestea care ai dubii pot veni de societate, dar vei avea, ce să zic, o idee genială, sclipitoare. Te vei descurca, clar, vei avea parte de tot ce-ți dorești. S-ar putea aceste probleme care sunt, care le ai pe profesie, carieră, discuții care le ai, pot veni și din cauza invidiei, geloziei cuiva, rivalitățile care sunt. Văd că vin discuții poate și legate de un copil sau de niște drumuri. Te stresezi prea mult, dar nu are rost să te stresezi pentru că totul pe neașteptate se poate împlini un vis. Pe neașteptate primești o veste bună, pe neașteptate cunoști pe cineva, pe neașteptate ai o aventură, ai un spectacol, ai un succes, ai o noutate, un drum, te eliberezi de o frică, de o teamă, scapi de un... Aici poate la unii dintre voi face și o schimbare. Poate că la serviciu acest blocaj te determină pe tine să pleci la un drum, să faci un drum și acest drum care îl faci poate fi de succes. Poți participa și la o logodnă, poate la o aniversare și acolo să cunoști tu pe cineva, să te revezi cu cineva. Pe neașteptate, care nu mai știe nimic de acea persoană, apare în viața ta din nou. Cam asta din ce văd la această variantă. Haideți să vedem și varianta numărul 2.
Varianta pachetului al doilea, să vedem ce se întâmplă în această săptămână, care sunt energiile în această săptămână pentru varianta numărul 2. O săptămână de reușite în care aflați secrete, în care vă inițiați într-o ceva, aflați ceva mai mult decât știați sau veți învăța pe cineva, voi veți da o lecție cuiva. Pentru unele dintre voi poate apărea și o iubire secretă chiar. Apare și o rivalitate, o gelozie din cauza unei relații poate sau din faptul că sunteți voi o persoană foarte înțeleaptă, foarte inteligentă, foarte intuitivă, o persoană care, în ciuda vârstei, sunteți încă tânără, să zic așa, mental, spiritual, fizic, chiar poate arătați bine și asta cumva stârnește puțin. Da, posibil aici că aveți pe cineva care vă critică, ca și cum ai o anumită vârstă și te îmbraci în mod, să zic așa, la modă. Îți ești tot timpul în pas cu moda sau tot timpul îngrijită ca să și ai un aspect mai tânăr și cineva te cam critică și te cam judecă, să zic așa, un bărbat, văd aici că e vorba de un bărbat care nu prea e el încântat că tu arăți bine, că tu poți să te descurci, consideră că este o injustiție pentru el, pentru că are o gândire puțin fixistă, să zic așa. Sau, mă rog, e o persoană care are ceva împotriva unei doamne, dar văd că îți faci dreptate, văd că iese un adevăr la lumină în această săptămână, afli un adevăr, un adevăr care poate nu era chiar cel mai plăcut pe care trebuia să-l afli, dar este mai bine că iese, pentru că văd că se schimbă ceva. Poate fi o săptămână foarte frumoasă, cu niște evenimente foarte importante, care țin și de drumuri de străinătate, care țin de energiile feminine, aflat de niște premii, de niște evenimente, de o căsătorie. Văd că pot apărea la voi care sunteți într-o relație chiar niște, în ciuda unui stres, care poate veni și din relația de cuplu, că partenerul e puțin frustrat, să zic așa, că arătați voi bine, poate fi o de frustrarea sa că voi arătați bine și el nu mai arată așa de bine, sau e teamă că vă pierde aici, poate fi și vorba de puțină răutate care oare, că n-aș putea să spun că e gelozie, că aș putea să spun că e o răutate, pentru că el vrea să fie ascultat, să fie toată lumea să facă ce zice el, cum ar veni, și poate că de aici e stresul, dar voi vă împliniți visele, văd că voi aveți reușite, în ciuda acestui stres îl îmblânziți, să zic așa, îl liniștiți, îl calmați, iubirea învinge, să zic așa, dreptatea învinge. Sau poate sunteți stresate și de sănătatea cuiva, care poate fi din familie și atunci aveți nevoie de acest echilibru, de această iubire, că el poate fi mai murăcănos, acest partener poate fi mai ursus, pentru că se simte neputincios, se simte cumva frustrat, că nu mai se simte bine sau boala îl face așa, în orice caz depășiți această problemă. În orice caz văd că puteți primi daruri, cadouri, da, deci ambiția și determinarea voastră vă fac să vă împliniți visele. Chiar vise de demult, poate că partenerul refuza anumite lucruri să le accepte, să vă duceți undeva, să se comportă într-un anumit fel, dar cumva voi, dacă nu renunțați la ideea voastră, la dorința voastră, văd că veți avea ceea ce vă doriți, libertatea care vă doriți, o aveți, e de partea voastră și, să zic, și justiția divină și justiția terestră și aveți și voi puterea de convingere, șarm și ambiție determinare. Deci văd că voi conduceți asta în această săptămână ca doamne, fie că sunteți singure, fie că sunteți într-o relație, voi conduceți. Chiar la servici puteți avea un miracol, un profesional, să zic așa, o petrecere, un câștig, un succes, o victorie. Foarte multă intuiție aveți, foarte multă imaginație, foarte multă creativitate, mai studioase, cumva mai aveți succes în studii sau să mai studiați, să luați examene. Și dacă sunteți singure, cu siguranță dragostea va apărea în această săptămână, pentru că aveți poate și niște evenimente pe petreceri sau faceți noi cunoștințe, văd că sunteți într-un succes, într-o popularitate, aș putea să spun. Această variantă vă văd aici într-o popularitate, care poate ține și de o instituție a statului, care poate ține și de un eveniment, de jobul care îl aveți voi,
Fie că sunteți pe cont propriu, că aici vă văd, puteți fi persoane care sunteți pe cont propriu, afaceri pe cont propriu, drumurile le alegeți voi, profesia voi, câștigurile sunt ale voastre. Și aveți în acest fel, aveți autonomie, să zic, și strâniți, să zic așa, admirație și apare și dragostea. Chiar apare cineva aici, un îndrăgostit, puteți primi darul cadouri în dragoste. Văd așadar că se clarifică ceva în această săptămână. Puteți să vă vindecați, chiar aveți în sprijinul instituțiilor statului, poate, unii dintre voi, sau poate că aveți niște clarificări. Acum, dacă sunteți într-un divorț, divorțat, atunci poate că voi vă eliberați o energie și veți cunoaște și pe altcineva, veți petrece, vă veți bucura. Pentru alții s-ar putea să vină împăcarea. Deci această despărțire care s-a fost între voi vine o hotărâre care se produce în această săptămână, care poate veni și prin credință, cumva l-a îmblânzit pe partener, pe fostul, să zic așa. Posibil și acest, se întoarce la voi, îi pare rău, are un regret, își dă seama că a greșit. Cumva, deci văd că lucrurile se clarifică. Aveți nevoie poate doar de mai multă răbdare și înțelepciune, pentru că văd că aveți multă putere, forță. O strategie mai ales vă ajută pe voi să vă împliniți visele, să știți. Da, deci vă puteți chiar împlini visele. Deci chiar vă puteți, s-ar putea la aici, la această variantă, chiar să se împăcați cu cineva sau să vă revedeți cu persoane din trecutul vostru și printre ele să apară și un posibil partener, o persoană de care să vă îndrăgostiți prin intermediul prietenilor, sau chiar să se întoarcă la voi cineva, să vă împăcați cu cineva cu care v-ați separat de ceva recent, nu foarte mult, poate nu e vorba de ceva de foarte mult timp, dar văd cumva că de voi depinde. Drumurile, răbdarea vi se pune, cumva ține de cum te organizezi, văd că trebuie să ai o strategie pentru drumul, pentru ca să nu-ți pui în pericol nici sănătatea sau. Văd că e o săptămână foarte importantă, sunt foarte multe arcane majore și atunci să știți că aveți un drum foarte important în această săptămână, alegerile care le faceți. Ce se întâmplă în această săptămână poate fi miraculos, poate fi divin, poate fi șanse care rar le întâlnești, să zic așa, dar ține foarte mult de organizarea voastră, de calmul vostru, de strategia care o aveți, de ambițiile voastre, dar și de această flexibilitate de a fi nici prea rigid, nici prea elastic, să zic așa, adică nici să te cobori la nivelul unei persoane care nu merită și nici să te fixezi pe ceva foarte și să insiști prea tare, că trebuie să ai ambiție și determinare, dar acolo unde, adică trebuie să găsești acea doză potrivită, să se potrivească, să insiști acolo, să continui acolo unde trebuie sau poate doar trebuie să te oprești puțin, continui când găsești momentul mai potrivit, că văd aici că găsești sprijin, ajutor prin instituțiile statului, poți primi ajutor sau chiar o funcție, poți ajunge într-o funcție de conducere, poți învinge niște rivalități în această săptămână, niște dușmănii, care țin poate chiar de o persoană care a vrut să-ți facă probleme în justiție sau poate fi vorba de un divorț. Deci cumva aici văd că lucrurile, ori câștigi tu divorțul, ori ajungi la împăcare. Deci cumva aici nu văd că ești într-o problemă. Deci, indiferent dacă ți-ai dorit cu adevărat divorțul, îl vei câștiga și te vei bucura și chiar îți apare o dragoste. Dacă nu ai fost prea mulțumită, nu prea ți-ai dorit acest divorț și ai fost cu îndoială și nici el parcă nu prea ar fi vrut acest divorț, chiar dacă te-a criticat și nu știu ce, s-ar putea aceasta, dacă a fost dragoste între voi, pentru că mai ales dacă a fost vorba de o dragoste la prima vedere, puternică între voi, ați avut o mare bucurie între voi, fericire între voi, aceste amintiri nu se uită, nu se șterg și atunci dragostea văd că și prietenii cumva vă ajută. Dacă mai sunteți în același colectiv, în același anturaj, e foarte posibil că se poate ajunge la această decizie a voastră. De voi depinde, adică voi sunteți cele care conduceți, văd aici, viața voastră, sunteți proprii voștri stăpâni și alegerile care le faceți vă pot duce la succes, la reușite. Ca și cum, adică știți cum e aici, indiferent ce alegi, tot vei avea o reușită. Destinul ți-a dat și posibilitatea să te mai împaci cu voi, să te întorci înapoi de unde ai plecat, cum ar veni, dar și îți mai dai și o altă șansă și tu alegi ce vrei. Ori una, ori alta, ambele pot fi la fel de reușite, că ține de tine. De tine cum te vei, ce ai învățat din experiența care ai avut-o și cum o vei aplica ca la școală. Cum ai învățat deja foarte bine
Teoria, ai făcut și ceva practică și după aceea, când intri să și faci o altă experiență, având și deja o experiență și o teorie foarte bine însușită, ai mult mai multe șanse ca să ai un succes și să fie totul bine acolo unde îți dorești tu, pe ce îți dorești tu. Deci este o săptămână în care vă puteți împlini visele, puteți avea niște reușite, cu acte văd aici niște un sprijin, ca să zic așa, care ține poate de justiție, acolo unde este de o justiție de făcut, justiția pare dreaptă, pentru că văd că vine și persoane care sunt înțelepte, persoane care sunt care au principii și valori, care respectă justiția, care respectă dreptatea, să zic așa, deci nu, în ciuda judecății altcuiva, critici altcuiva, cineva e prea dur, să zic așa, dar intervine, să zic așa, bunătatea divină, care cere să fie justiția dreaptă, nu, nu extremă, nu exemplară, dar dreaptă, cum se spune, corectă, să respecte drepturile și așa mai departe. Deci, cumva vă văd așa, într-o armonie, într-un echilibru, într-o vindecare, într-o împăcare, într-o iertare, într-un succes. Și probabil că aveți și niște evenimente pe societate la care puteți participa sau care vor influența această săptămână pentru voi. Ceea ce se petrece pe societate în anumite planuri care țin și poate și de drumuri de străinătate sau de niște evenimente pe societate sociale, culturale, artistice, pot influența vibrația, să zic așa, generală a săptămânii, fiind atât de pozitivă, e ca și cum soarele, chiar dacă tu ești într-o perioadă în care ai niște probleme, stres și dificultăți, fiind soare și lumină, cumva îți dă o stare de spirit mai pozitivă și o speranță și cumva îți îmbunătățește și sănătatea și vezi, îți luminează și o zonă pe care era mai întunecată mai înainte și tu nu o vedeai și vezi o oportunitate, să zic așa, adică văd că ești într-un câștig, poți avea niște câștiguri mari financiare, chiar un noroc poate veni în această săptămână. Acestea fiind spuse, dragile mele, dragii mei, vă mulțumesc că vizionați acest video. La revedere, să iubiți și să fiți iubiți!